Se spune că atunci când îți dorești ceva cu adevărat, tot universul conspiră pentru îndeplinirea visului tău. Iar noi ne-am dorit să-i ajutăm pe alții. Pentru că atunci când ajuți, efortul ți se întoarce înzecit. În ultimii 8 ani am pus umăr de la umăr pentru a face o schimbare în rândul celor care aveau cea mai mare nevoie de ea. Spitale, grădinițe, școli și centre de plasament. Cu ajutorul celor care ne cumpără produsele și alături de cei care au dorit să se implice, am investit în ultimii ani peste 290.000 de euro. Și împreună am renovat peste 170 de clădiri. Am dotat cu rechizite peste 70 de grădinițe din întreaga țară și am făcut fericiți peste 7.000 de copii în fiecare Crăciun. Anul acesta ne continuăm misiunea de a face bine și pornim la drum pentru a ajuta nu una, ci 4 cauze care au cea mai mare nevoie de noi. Împreună ajutăm la construirea unei lumi mai bune.